Binecuvântat este Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene și toate le împlinești, Vistierul bunătăților și dătătorului de viață, vino să lăfluiește-te întru noi și ne curățește pe noi de toată întinarea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Trăime, miluiește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâni, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ, pâinea noastră cease pe ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pre noi, Doamne, miluiește-ne pre noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție, ca unui stăpân noi păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne, miluiește-ne pre noi, că Tu Tine-a nădăjduit, nu Te menea pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeu nostru, noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-o nouă, prea binecuvântată născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim noi cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-a făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, cela ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care le-a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc cu botez pe iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Veniți toți credincioșii să prea slăvim pogorârea Sfântului Duh, ce din sânurile Ta a purces
la El întru curăție, Sfinții și în Dumnezei pe cei ce strigă. Vino, mângă Îngerii cu fețe luminoase, în cerul neîncetat, slavă slovesc pe Duhul Sfânt după cuvința datorată izvorului vieții și luminii cele nematerialnice. Dinpreună cu ei preaslăvim și noi Duhul cel necuprins cu mintea. Duhurile Sfinte, pentru milele Tale, cele arătate și cele ascunse, cu smerenie ne rugăm să fim adăpostiți sub adumbrirea Ta cea fericită și cu umilință îți grăim așa. Vino, lumina adevărată, duhovnicească bucurie, vino, nor purtător de rouă și negrăită frumusețe, vino și primește ca pe un miros de bună mireasmă, duhovnicească lauda noastră. Vino și ne împărtășește pe noi de bucuria împărtășirii Tale. Vino și veselește-ne cu beșugarea darurilor Tale. Vino, veșnicule soare neapropiat și-ntru noi spălăcaș, vino și ne îmbogățește cu darul vieții cele adevărate. Vino, mângăietorule Duhule Sfinte, și Te sălășluiește întru noi. Vino, de foc, într-o lumină și suflare de vânt, de bucurie făcătoare, pogorându-se Duhul cel preasfânt, peste apostol și de văpaia lui fiind cupriși, chemat au pescari întreaga lume, la biserica lui Hristos, necaduri și nevoi răbdând cu bucurie, pe pământ și pe ape, de morți cumplite nu se spăimântau, și în tot pământul ieșea vestirea cântărilor, cele insuflate de Dumnezeu. Aliluia! Ploaie dătător, izvorător de foc, care ai pogorât asupra apostolilor, Ție cântare îți aducem și Te binecuvântăm și îți mulțumim, Dumnezeule, Duhule Sfinte. Vino Cel ce sfințești biserica și o păzești pe ea, vino și dăruiești un suflet și o inimă celor ce cred în Tine. Vino, aprinde evlavia noastră cea rece și neroditoare, vino, risipește negura necredinței și a răutății, vino și ne călăuzește pe toți pe drumul vieții celei drepte, vino și ne povățuiește la tot adevărul.
vino înțelepciune neajunsă, cu judecățile de tine știute mântuiește-ne. Vino mângâietorule sfinte și te sălășluiește întru noi. Vino mângâietorule sfinte și te sălășluiește întru noi. În chipul limbilor de foc, într-o lumină și suflare de vânt, de bucurie făcătoare, pogorându-se Duhul cel Sfânt, peste sfinții apostoli și de văpaia lui fiind cupriși, chemat au pescari întreaga lume la biserica lui Hristos. Necazul și nevoi răbdând cu bucurie, pe pământ, pe ape, de morți cumplite nu se spăimânta, în tot pământul a ieșit vestirea cântărilor cele de Dumnezeu insuflate. Aleluia! Potir de ploaie dătător, izvorător de foc, care ai pogorât asupra apostolilor, ție cântare îți aducem, pe tine te binecuvântăm și ție-ți mulțumim, Dumnezeule, Duhule Sfinte, vino acela ce sfințești biserica și o păzești, vino dăruiește-ne un suflet și o inimă celor ce credem în tine, vino și aprinde evlavia noastră, cea rece și neroditoare, vino risipește negura necredinței și a răutății ce se îndesește pe pământ. Vino și ne călăuzește pe drumul vieții noastre cele drepte, vino și ne povățuiește la tot adevărul, vino înțelepciune neajunsă, și cu judecățile cele din tine știute mântuiește-ne. Vino mângâietorule Duhule Sfinte și te sălășluiește întru noi. Vino mângâietorule Duhule Sfinte și te sălășluiește adâncă taină, Dumnezeule, Duhule Sfinte, necuprins cu mintea, care împreună cu Tatăl și cu Fiul toate le-ai zidit. Tu ai împodobit cetele îngerilor de sus într-o lăcașul inimii, cele neapropiate. Tu ai chemat la ființă cu strălucirea slavei cetele de foc ale luminătorilor cerești, unit tu trup și suflet într-o minunată alcătuire, ai zidit neamul omenesc. Pentru aceasta toată suflarea te laudă și cântă. Aleluia! Alfa și Omega, începuturile și sfârșiturile, tu veșnicule Duh, cu necuprinsă puterea purtării deasupra apelor și cu înfricoșata ta îmbrățișare, ai adus pe toți și pe toate la viață. Din suflarea ta cea de viață făcătoare ai răsărit, din genunea cea fără chip, frumusețea lumii cele întâi zidite, pentru care îți strigă. Vino la noi, prea-nțeleptule ziditor al lumii, vino cel ce-și mare micuța floare, ca și luminătorii cerului.
din o felurime negrăită și frumusețe veșnică. Vino și luminează-mi întunecatul meu suflet, vino cel ce dăruiești nouă prin sfintele taine harul tău. Vino căldură bine miresmată, vino și ne arată pe noi zidire nouă lui Hristos. Vino mângâietorule, Duhule sfinte, și te sălășluiește întru noi. Vino mângâietorule, Duhule sfinte, și te sălășluiește întru noi. O Duhule prea bun și neajuns, din care izvorăște sfințenia, Tu ai înveșmântat-o pe prea curata Fecioară cu strălucirea orbitoare și neapropiată a sfințeniei tale, făcând-o Maică lui Dumnezeu cuvântul, împărăteasa îngerilor spre mântuirea oamenilor, cu puterea cea mai presus de lume Tu i-ai umbrit. Pe proroci, pe apostoli, Tu i-ai purtat în al treilea cer, Tu le-ai rănit inimile cu frumusețea cea de sus, punându-n graiul lor îndemn înflăcărat, cu care duceau pe oameni la Dumnezeu. Tu-i preschimbi pe cei păcătoși, iar ei plini fiind de arzătoare bucurie, cântă aliluia, aliluia. Prin Duhul Sfânt tot sufletul viază și cu puterea Lui se va scula spre învierea cea de obște toată zidirea în ceasul cel din urmă al veacului acesta și în cel din tâi al veacului ce va să fie. Ridică-ne atunci din groapă, prea bunule mângâietor, nu spre o sândă, ci spre a ne împărtăși de fericire într-o dumnezeiască lumină cu toți sfinții, cu rudele și cu apropiații noștri, zicând ție așa, vino dar și de-a sufletului moarte ne izbăvește, vino și înainte de sfârșitul nostru, cu trupul și sângele Mântuitorului nostru ne îndestulează, vino și ne dăruiește să adormim în pace cu cuget neîntinat, vino și luminoasă făscularea noastră din somnul morții. Vino și ne învrenicește ca să privim cu bucurie la zorii veșnicie. Vino și ne fă fii ai nestricăciunii. Vino și ne luminează atunci ca un soare trupurile noastre cele moarte. Vino, mângâietorule, Duhule sfinte, și te sălășluiește întru noi. Vino, mângâietorule, Duhule sfinte, și te sălășluiește întru noi. Auzi, Fiule al lui Dumnezeu, glasul tău, dacă însetează cineva să vină la mine și să bea, te rugăm, astâmpără-ne setea duhovnicească cu apa vieții, trimite asupra noastră raza harului Duhului Sfânt, celui ce împreună cu tine are izvor în Tată, ca să nu mai însetăm în viață, și toți cu umilință să scântăm ție, aliluia, aliluia. Nestricăciosule, neziditule, veșnicule, preanduratule Duh,
apărătorul celor drept, curățitorule al păcătoșilor, slobozește-ne de orice întinăciune, cu strălucirea luminii harului tău, să nu se atingă de noi când îți cântăm, ție zicând așa. Vino, prea bunule, și dă-ne umilință și izvoare de lacrimi. Vino și ne învață să ne închinăm ție în duh și adevăr. Vino, prea-naltule, adevăr, și lămurește îndoielile sărăcăcioasei noastre înțelegeri. Vino, viață neîmbătrânitoare, și ne primește din strântorarea veacului acesta pământesc. Vino, lumină veșnică, și se vor risipi toate nălucirile și spaimele. Vino, putere veșnic nouă, împrospătând pe copiii cei osteniți. Vino, nemărginită bucurie, și uitate vor fi vremelnicile întristări. Vino, mângâietorule, Duhule Sfinte, te slăjduiește întru noi. Vino, mângâietorule, Duhule Sfinte, și te slăjduiește întru noi. Saltă, Fica Luminii, Sionule Sfântă Maică, împodobește-te, mărită mireasă, cu cerurile deopotrivă, strălucitoare biserică sobornicească a lui Hristos. Asupra ta odihnește Duhul cel preasfânt, care tămăduiește neputințele, plinește lipsurile, dăruiește viață celor morți și aduce la viața cea veșnică pe toți cei ce cu cuvință și cu dreptate strigă, zicând așa, Aliluia, Aliluia. În lume necazuri veți avea, a zis Mântuitorul, unde vom afla alinare sau cine ne va mângâia? Tu, Duhule Sfinte Mângăietor, Tu însuți dezleagă întristarea noastră, mijlocește pentru noi cu suspinuri negrăite și ușurează inimile celor ce te roagă. Vino, dulce răcoarea celor osteniți și împovărați, vino împreună, grăitorule, cu cei întemnițați. Vino adăpostul celor prigoniți. Vino și miluiește pe cei slăbănogiți de sărăcie și de foamete. Vino, tămăduiește patimile trupurilor și sufletelor noastre. Vino, cercetează pe toți cei ce însetează de lumina ta. Vino și alină întristarea noastră cu nădejdea vieții cele veșnice și a bucuriei. Vino, mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălăjluiește întru noi. Vino, mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălăjluiește. Care hulește împotriva Duhului Sfânt, nu îi se va ierta nici în veacul acesta, nici în cel viitor, a spus Domnul, ascultând acest cuvânt străin. Ne cutremurăm ca nu cumva să fim judecați cu cei neascultători și cu cei ce luptă împotriva lui Dumnezeu. Nu lăsa, Duhule Sfinte, inima noastră să se plece spre cuvinte de vicleșug. Întoarce din schisme, resuri, necredință pe toți cei rătăciți, iar pe cei întâi născuți bisericii tale,
vrenicește să cânte în vecii vecilor cântarea. Aleluia! Aleluia! Când s-a îndepărtat Duhul Sfânt de la Saul, atunci spaima și neliniștea l-au cuprins, iar întunericul deznădăjduirii l-a coborât în cele mai dedesubt. Așa mi s-a întâmplat și mie, în ziua întristării și împietririi cugetului meu, că m-am depărtat de la lumina ta și dă-mi a te chema necontenit, ocrotirea sufletului meu, până ce lumina ta mă va lumina pe mine, cel împuținat la suflet, zicând către tine așa. Vino și nu ne repăda pe noi, pe tu cârtirea și nerăbdarea mea, vino, potolește cumplita vijelie a tulburării și a aprinderii. Vino și odihnește pe cei necăjiți de strântorările vieții. Vino, îmblânzește inima în ziua împietririi și a mâniei. Vino, surpă tulburările și spaimele duhurilor celor întunecate. Vino și dă-ne cu suflarea ta inimă zdrobită. Vino ca prin răbdare să ne mântuim sufletele. Vino, mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește întru noi. Vino, mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește întru noi. Mântuiește-mă, cerescule Părinte, sărac suntem, neputincioși și orbi, și goi duhovnicește. Dăruiește-ne aurul tău cel curățit în foc, cu veșmânt alb acoperă rușinea noastră. Vindecă ochii noștri cu alifia ta, pogoară în vasele necurate ale sufletelor noastre harul preasfântului tău Duh, cel de viață făcător, învrednicindu-ne bucuriei nașterii de-a doua, pe toți care cântăm, aleluia, aleluia. Ca turnul Babei se prăbușește fericirea pământească, jalnice sunt toate strădanile omenești. Bine mi-este mie că m-ai smerit, că-n păcate și cădere mi-ai acoperit slăbiciunea, fără tine nimic nu putem face, dar nădăjduind că ne vom mântui prin harul tău. De aceea grăind către tine, vino dar prea-nțeleptule ziditor al vieții, vino și lămurește-ne căile tale cele de neînțeles. Vino precum un fulger și luminează sfârșitul vieții noastre. Vino și ne binecuvintează începutul bun pe care îl pune. Vino și ne fie ajutător în fapte bune. Vino și luminează mintea noastră în ceasul descumpănirii. Vino și dăruiește tuturor duc de pocăință, ca să se risipească prin aceasta scârbele ce stau să vină asupra lumii spre pedepsire. Vino, mângâietorule, Duhule Sfinte,
și te sălășluiește întru noi. Vino, Mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește întru noi. Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea și pe Fiul Său născut, care s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Sfânta Fecioară Maria, l-a dat și și-a întins mâinile pe cruce, ziditor al lumii, l-a trimis de a răscumpăra din păcat și din moarte întreaga lume cu sângele Său. Pentru aceasta toată zidirea, așteptând libertatea măririi Fiilor lui Dumnezeu, cântă Tatălui care a iubit, Fiului care a răscumpărat și Duhului care sfințește, cântarea Aliluia, Aliluia. Duhul cel de viață făcător, care s-a pogorât asupra lui Hristos la Iordan în chip de porumbel, s-a odihnit asupra mea când mă aflam în scăldătoarea botezului și s-a întunecat însă lucrarea bunătății sale din pricina negurilor greșalelor mele. Pentru aceea, precum așteaptă drumețul zorii noaptea în pădure, așa și eu însetez de razele tale bunule, ca să nu pierd cu totul. Vino dar la cel pe cetlui cu numele tău cel înfricoșat. Vino dar și ușurează cugetul chinuit și pârjolit fără cruțare. Vino și înnoiește întru mine chipul lui Dumnezeu, ce s-a acoperit de neguri. Vino și risipește nălucirile cele născute din păcat. Vino și mă învață să mă împărtășesc de durerile străine. Vino și pleacă-mă să iubesc întreaga zidire. Vino și dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale. Vino, Mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește întru noi. Vino, Mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește întru noi. Duhul Sfânt îl naște a doua oară pe om spre viața veșnică. Duhul Sfânt îi însuflețește pe mucenici, sfințește preoții, încununează pe cei drepți, face din pâine și din vin însuși dumnezeiescul trup și sânge al Mântuitorului. O adâncul bogăției și al înțelepciunii lui Dumnezeu, dă-ne cununa darurilor tale, Doamne, Duhule Sfinte, dragostea veșnică și tot iertătoare, care se întristează pentru vrăjmaș și vrea ca tot să fie mântuiți, ca lămuriți fiind prin ea, ca niște fii ai luminii, să strigăm Aliluia, Aliluia. Cine ne va despărți de dragostea lui Dumnezeu, scârba sau strâmtorarea, sau prigoana sau foametea, golătatea, nevoia sau sabia, dacă ne vor lipsi chiar de toate pe pământ, avem moștenire nepieritoare în ceruri. Și dă-ne să te iubim, nu cu cuvântul sau cu limba, fapta nemincinoasă și cu nevoința întregii vieți. Vino, dar atotputernice Duh, și ne sporește credința cea tot biruitoare.
vino și ne dă îndrăzneală rugăciune, vino și ne încălzește inimile să nu răcească dragostea noastră, din pricina multelor fără de legi. Vino și dă-ne să nu cădem în vreme de prigoană și de bajocorirea credinței. Vino, ne păzește de ispite peste puteri și zminteri. Vino și înviază inimile noastre prin înrourarea ta. Vino și tămăduiește-ne, sfințește-ne și ne ridică. Bunule Duhule Sfinte, cu darul tău, vino mângăietorule Duhule Sfinte și te sălășluiește într-un noi. Vino mângăietorule Duhule Sfinte și te sălășluiește într-un noi. Acestea, zice Domnul, vărsa voi Duhul meu peste tot trupul, fii și fiicele voastre vor proroci, bătrânii voștri visuri vor visa, iar tinerii voștri vor avea vedenii. Duhule prea dorind, dă-ne o fărmitură de la masa fiilor celor aleși ai mângâierii tale, celor care cu milință strigăm ție, Aleluia, Aleluia. Acolo unde ai răsărit, fie doar și pentru o clipă, în locul cel de taină al sufletului, strălucind ca un fulger neuitate frumusețea descoperirii tale, prin care se preschimbă cu preschimbarea dumnezeiască și cu înfricoșată cuvință. Păptura cea de taină învrednicește nebunule mângăietor încă din viața pământească să te vedem cu inima curată, noi cei care strigăm. Vino fulger dătător de lumina veșniciei, vino și luminează cu strălucirea neîncetată, vino vistierul smereniei și veselia celor plâns, vino apă vie și răcorește-ne de arșița patimilor. Vino că departe de tine nu aflăm liniște și odihnă, vino că împreună cu tine pretutindeni este împărăția cerurilor. Vino și întipărește-ne în suflet pe cetea darului tău. Vino mângăietorule Duhule Sfinte și te sălășluiește într-un noi. Vino mângăietorule Duhule Sfinte și te sălășluiește într-o noi. Râu nesecat al Harului cel ce ierți păcatele, Duhule Sfinte, primește rugăciunea noastră pentru întreaga lume, pentru cei credincioși și pentru cei necredincioși, pentru fiii neascultării și pe toți adună în împărăția Sfintei Treimi, ca să se rușineze de tine cel din urmă vrăjmaș. Moarte, iar lumea renăscută prin focul curățitor, să cânte cântarea nouă a nemuririi, Aliluia, Aliluia. Văd cu Duhul cetatea lui Dumnezeu, Ierusalimul cel ceresc, ca o mireasă împodobită, chip de soare în sărbătoare, aud săltarea dreptilor la cina Domnului, aud glasurile îngerilor și de prea luminatul nostru Domn întru aleșii săi, iar durerea și întru
starea și suspinarea fur. Împărate ceresc, Duhule Sfinte, învrednicește-ne de cununa darurilor tale, să ne împărtășim de bucuria Domnului cea veșnică și să strigăm ție așa. Vino, Bunule, și trezește noi setea de dincolo de mormânt. Vino și aprinde în inimile noastre dorirea veacului celui adevărat. Vino și ne descoperă bucuria împărăției ce va să fie. Vino și dă-ne haină strălucitoare a curăției. Vino și umple-ne cu strălucirea dumnezeirii. Vino și ia-ne la nunta mielului. Vino și ne vrednicește să împărățim în slava ta cea veșnică. Vino, mângăietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește întru noi. Vino, mângăietorule, Duhule Sfinte, te sălășluiește întru noi. O noiam purtător de lumină al iubirii cele mântuitoare, Duhule făcător de viață, încălzește cu suflarea venirii tale neamul omenesc cel înghețat într-o fără de legi. Grăbește pieirea răului cu nepătrunsele tale judecăți și ne descoperă cum să prăznuim în veșnicie adevărul cel dumnezeiesc, astfel ca să fie Dumnezeu totul întru toate, și cele cerești și cele pământești și cei izbăviți din iad, dinpreună să cânte. Aliluia, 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 aliluia. O noiam purtător de lumină al iubirii cele mântuitoare, Duhule Sfinte, făcător de viață, încălzește cu suflarea venirii tale neamul omenesc cel înghețat într-o fără de legi. Grăbește pieirea răului cu nepătrunsele tale judecăți și descoperă cum să prăsnuim în veșnicie adevărul cel dumnezeiesc, astfel să fie Dumnezeu totul întru toate, în cele cerești, în cele pământești și în cei izbăviți din iad, ca dinpreună să cânte. Aliluia, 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 aliluia. O noiam purtător de lumina al iubirii cele mântuitoare, Duhule Sfinte, făcător de viață, încălzește cu suflarea venirii tale neamul omenesc, cel înghețat într-o fără de legi. Grăbește pieirea răului cu nepătrunsele tale judecăți și ne descoperă cum să prăznuim în veșnicie adevărul cel dumnezeiesc, astfel ca Dumnezeu să fie totul întru toate, în cele cerești, în cele pământești și în cei izbăviți din iad, ca toți dinpreună să cânte. Aliluia, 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 aliluia. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Vino, viață veșnică și veselă, dreaptă și atotțiitoare, întru tot sfinte și de viață făcătorule și ziditorule Duh, cel ce ești de aceeași cinste cu stăpânirea Tatălui și a Fiului,
care au această egalitate și dumnezeire și unitate de socotință între fețe. Vino, Doamne al meu, Tu pe care Te-a dorit și Te dorești, ticălosul meu suflet, vino Cel ce Te-ai făcut însuți dorința întru mine și m-ai făcut spre a Te dori pe Tine, Cel cu totul neapropiat. Vino bucuria mea cea neîncetată și desfătarea mea și slava mea, viața mea, mângâierea sufletului meu. Fă-te cu mine un Duh, prea bunule Stăpâne, fără amestecare, fără mutare, fără schimbare, Dumnezeule Cel peste toate, fă-te mie însuți, totul întru toate, hrană negrăită, cu totul nemistuită, care de-a pururea se revarsă în buzele sufletului meu și curge în izvorul inimii mele, îmbrăcămintea care strălucește și arde cu totul pe dragi, curăția care mă spală pe mine prin nestricăcioase și sfinte lacrimi, pe care venirea Ta le dăruiește celor la care vine. Fă-te mie lumină neîncetată, soare neapus, într-o locul strălucește-mă pe mine, cela ce nu te întorci de la nimeni dintre tot, ca să nu ne acoperim de întuneric cu păcatelor noastre, nevoind a veni către noi. Depărtează de la mine toată înălțarea cea pierzătoare și îmi dă mie, Doamne, întreagă înțelepțirea ochilor. Pune limbii mele frâu, arată auzirile mele bine supuse sfinților Tale porunci. Dă-mi răbdare întunecazuri, înțelepțește și întărește inima mea într-un delungă răbdare, într-un nerăutate, într-un frânare, într-un preună pătimire, într-o milostivire, într-o dragoste și smerită cugetare, într-o sinea mea și către toți și într-o întoarcere despre lenevie și trândăvie, într-o care, ca în niște dulcezi m-am desfătat, dă-mi-e dezlușire într-o gânduri, ca să aflu care dintre ele mi se cade să le ascult și care nu. Dă-mi a cunoaște uneltirile diavolului și pe acestea împreună cu el a le lepăda. Dă-mi cu totul am tăiat voia mea și atârnă cele ale mele de purtarea Ta de grijă și de la aceasta a nădăjdui folosul, căci la Tine este viața mea, lumina mea, mântuirea mea, și pe Tine Te binecuvintez și Te slăvesc și Ție mă închin, împreună celui fără de început al Tău, Părinte, și purcezător și celui de veșnicie cu Tine și de o ființă cu Tine a lui Fiu, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.